Georgescu. Lasă ce urlu eu de Micula, că le certurile mele cu Mitura, n-ai nicio relevanță în discuția asta. Nu o să o facă niciodată. Ei, mă bucur. Mă bucur. De ce vă uitați la asta? De drag. Le e drag de mine. Și mulțumesc tuturor care au crezut în noi până la final, că au fost destui, și cei care ne-au înjurat 7-8 zile în continuu. Eu nu sunt supărat pe nimeni. Dacă ne-ați înjurat, să vă dea Dumnezeu sănătate și fericire. Poate și eu în locul vostru înjuram. Și eu, văzând atâtea și auzând atâtea, și eu să mor, mă, și eu înjuram. Să mor dacă nu, și eu înjuram. Eu nu sunt supărat pe nimeni. Ați înjurat, să fiți sănătos, să vă dea Dumnezeu sănătate la copii, la familie, să trăiți 100 de ani care ați înjurat și care ne-ați înjurat la fel. Dar uite că a venit și ziua când refulăm și noi cu voi televiziunile mincinoase și ordinare, care ați instigat la ură împotriva noastră. Mă, dar voi nu vă gândeați? Mă, dacă ne dădea unul în cap pe stradă? Mă, dacă să lua vreunul de fetița lui Alin sau de copilul ăla? Că voi n-ați dat o știre cu noi. Voi ce ați făcut 3 zile la rând e să ne țineți pe televizor pe toate posturile de dimineață până seară, ca să instigați subliminal la ură împotriva noastră. Și venea vreunul și îmi dădea vreun par în cap mie sau la ăștia. Voi ce faceți? Instigați la crimă? Că nu înțeleg. Întreb. Că dacă dădeați o știre, dădeați o știre. Dar ce ați făcut? Voi s-a văzut din avion că faceți o instigare? Arestații! Niște nenorociți! Care? Veniți, frate, cu ceva plauzibil. Că uite, i-au dat cu Georgescu, a finanțat campania rușii. I-au dat drumul azi dimineață. A dat comunicat Dicotul Seriu, că n-are omul nicio treabă. Cum faceți acum? Cum faceți acum? Vă întreb. Eu n-am instigat niciodată la nimic. Eu din contră. Și când a fost, am făcut apel să stea lumea în casă, să fie liniștită, să stăm liniștiți, să fie bine, că e frig afară. Ai fost plătit? Autoritățile spun că nu din anchetă. Cine minte? Televiziunea sau autoritățile? Nu știu.